Salutare fraților, cu este Mihail și vreau să vă zic că asta facem un vlog nou. Deci, asta sunăm la un număr. Iată numărul. Să-mi ziceți că vă amăgesc. Sunăm. Se duc doace. Nu știu, n-a sunat niciodată, dar sper că eu mă tem. Doamne ajută. Numărul e vechi. Numărul este... Auziți asta? Alo? Ce-mi pe telefon? Fraților, nu mai sun. Vedeți că voi a fost Mihai's Vlog și sper că o să mai facem un videoclip cu numere interesante. V-am pupat, la revedere!